Salutare oameni buni, eu sunt Alex și bun venit pe canalul tutoriale și topuri. Cred că unii mă știți de pe băjatul YouTube, așa că vă zic și vouă, bine ați venit pe acest canal. Pe acest canal, după cum puteți vedea, o să postez topuri și tutoriale. Tutorialele vor fi pe Android, o să fie unele pe care nu prea le știați sau le știați, mă rog. Și o să vă arăt tutoriale și topurile despre lumea în care trăim, jocuri, clipulețe horror și așa mai departe. Topurile vor fi diverse. Astăzi voi posta primul videoclip, acela va fi un top, dar încă mă voi gândi la ce va fi acel top. Așa că vă zic bine ați venit pe acest canal și sper să vă placă și acest canal dacă sunteți veniți de pe băjatul YouTube sau dacă și canalul meu băjatul YouTube îl aveți în descriere și dacă spre exemplu nu-l vedeți aici în descriere, puteți să vă duceți la despre mine și veți avea acolo secțiunea aia și o să scrie acolo băjatul YouTube, dați pe el și o să vă redirecționeze către canalul meu. Eu am fost Alex și salutări!